Bună ziua, invitatul interviului PS News de astăzi este doamna Gabriela Firea, primarul capitalei și până la urmă al nostru, al tuturor bucureștenilor. Bine ați venit! Bine v-am găsit, mulțumesc pentru Bine invitație. ați revenit, de fapt, în calitate de primar al capitalei. Prima întrebare de astăzi este una generică, dar care pe mine unul mă interesează pentru viitor. Probabil și înainte, dar și din momentul în care ați câștigat mandatul, ați avut o viziune legată de București. Cu ce seamănă această viziune dacă ar fi să vă raportați la altă metropolă europeană? Cum vedeți Bucureștiul comparativ cu o altă capitală? Mi-aș dori să ajungem să îl vedem și cu ochii noștri și cu ai altora, cu Viena. Este o comparație foarte bună. București-Viena mi se pare o perspectivă realistă. Modelul meu de guvernare locală este Viena. Am fost de multe ori în acest oraș european și cred că are o structură organizatorică care ni s-ar potrivi foarte mult nouă, pentru că nici ei nu au avut de la început un plan de sistematizare foarte bine pus la punct. În schimb, evoluția ultimilor ani este una extraordinară și este una dintre cele mai bine organizate și structurate capitale europene. Vreau să spun că și în fața dumneavoastră am afirmat în campanie și acum îmi duc planul la îndeplinire. Cred că acest sistem de a conduce primăria capitalei și ajutându-ne de sistemul de holding, crearea de societăți care să deservească anumite activități și anumite servicii pentru public poate fi un bun exemplu de practici și mă uit cu câtă ușurință este criticat acest model, câtă vreme el a dat rezultate atât de bune la Viena, care are societate de sănătate, societate de mediu, societate de construcție de locuințe sociale pentru tineri și de utilitate publică. Ce înseamnă? Nu este vorba despre interacțiune în sens negativ cu mediul privat, nu înseamnă o intervenție în cadrul competiției din sistemul privat, ci înseamnă servicii pe care le pune la dispoziție municipalitatea cetățenilor, dar la prețuri mult mai avantajoase, făcând economii mari la buget. Poate vom ajunge la un moment dat să și detaliem aceste aspecte. De altfel, pe 17, 18 și 19 octombrie mă voi afla la Viena. Sunt invitată de primarul Vienei, profesorul Höppl, pentru a discuta în ce manieră concretă putem să colaborăm, să ne sprijine pentru a implementa atât know-how-ul organizațional, cât și anumite elemente de bază din structura lor organizatorică, inclusiv ideea de organigramă, de asemenea un sprijin pentru un plan de marketing care să pună în valoare reperele turistice din capitala României, schimb de experiență pentru funcționarii publici din Primăria Capitalei la Viena și profesori de administrație care să fie invitați la București pentru a ajuta pe funcționarii publici din Primăria Capitalei să ajungă la un standard european de prestare practică a activităților. Și multe alte proiecte cu care voi merge la Viena. Deja suntem în pregătirea acestei vizite și ieri m-am întâlnit cu ambasadorul Austriei la București. Suntem în permanentă legătură și cu Ministerul de Externe și cu cabinetul primarului din Sună Viena foarte pentru a pune frumos. la punct aceste cooperări. Da, sună foarte frumos Bucureștiul pe modelul Vienez, Vienei. da. Însă ați vorbit de contacte, de ajutor, de proiecte, de colaborare. Toate aceste lucruri nu le face doar primarul, le face și echipa primarului. În momentul în care ați ajuns la primărie, aveați o echipă, echipa, să-i spunem, Sorin Oprescu sau echipa existentă acolo. În momentul de față, după câteva luni, lucrați cu aceeași echipă sau ați reușit să vă aduceți oameni noi sau oamenii proprii, ca să spunem așa, în primăria capitalei? Legea funcționarului public este o barieră în acest moment pentru a aduce oameni noi în administrație. Lucrez cu 860 de oameni care sunt angajați de foștii primari, fie că este vorba despre
domnul Sava, domnul Oprescu, domnul Băsescu, domnul Videanu, domnul fiecare Is, a lăsat câte ceva acolo. Domnul Halaicu și așa mai departe, exact. Eu am venit cu 10 consilieri la cabinetul primarului general pe cele mai importante domenii de activitate, în rest întreaga structură, directorii executivi, celelalte persoane care sunt de bază într-o astfel de schemă organizatorică, sunt oameni angajați de PNL sau de pe timpul domnului și Oprescu. Și schimbarea în sine a unui funcționar cred că este complicată în momentul de față. A pățit-o și Oprescu, a schimbat o garnitură de directori care și-au câștigat după aceea dreptul de a reveni și o parte sunt chiar prezenți astăzi în primăria capitalei. Cei mai mulți sunt prezenți în primăria capitalei. Eu nu am venit cu idei preconcepute. Nu am pornit de la principiul vreau să îi dau pe toți afară și să aduc oamenii mei. Eu am mers pe principiul încrederii. Să primească proiecte, să primească deadline-uri, să vadă care este ritmul meu de muncă și cei care se acomodează acestor exigențe și de integritate, și de moderalitate, și de profesionalism, sunt liberi să rămână. Oricum îi protejează și legea, dar eu nu am nimic a priori împotriva unui funcționar public și nu mă sperie nici faptul că, așa cum se exprimă, ei au îngropat atâția primari și că ei sunt pereni, mai ceva ca brazii din munți. Pe mine mă interesează doar rezultatele. Acesta a fost și sloganul meu din campania electorală, rezultate pentru bucureșteni, și eu le-am spus din prima zi că nu îi voi vâna, dar voi fi atentă și le voi monitoriza activitatea. Este și normal să fac acest lucru. Instituțiile din subordine sunt acum într-un proces de auditare și va veni cât de curând momentul în care să tragem linia și să vedem care sunt cei care pot să rămână în continuare și eu să-i validez practic ca primar general și care sunt cei care trebuie să plece. Eu m-aș bucura să fie oameni de înțeles și când le voi da semnalul să rămânem într-o relație amicală, dar să plece, să nu încurce lucrurile. Nu știu dacă se va și întâmpla așa ceva, probabil că unii se vor ține de scaun, curajos. Dar e curajos. Dar oamenii care sunt corecți, care au dovedit în această perioadă și vor dovedi în continuare că își fac datoria, că nu ascund informații, că nu încurcă lucrurile, că dau rezultate bune, nu au de ce să-și facă teamă. Și deja au observat câțiva dintre ei că lucrăm foarte bine împreună și, repet, inclusiv am avut situații în care erau directori veniți de la alte instituții guvernamentale sau ale administrației publice de care, prin detașare, le expirase detașarea și ei nici nu se mai așteptau ca eu să le prelungesc detașarea. Considerau că abia am așteptat, îmi frec palmele să aduc, cum se spune, un om de-al meu. Nu am procedat așa. Am evaluat fiecare persoană în parte și le-am prelungit chiar detașările acolo unde am considerat că este un om bun, chiar dacă a fost adus de PNL, de PDL, de mai știu eu cine. Dacă e un om valoros, nu contează culoarea politică. Haideți să vorbim punctual de câteva proiecte care interesează în mod expres bucureștenii, zic eu. Ați lansat în spațiu public teza transportului RATB gratuit. La Viena nu e gratis și nici în multe alte capitale europene. Vă întreb unul la mână, dacă aveți un model la care vă raportați când ați decis că se poate face acest lucru și dacă nu, cumva, până la urmă, nu trebuie totuși păstrat ceea ce se întâmplă și în alte lucruri, oamenii să își dorească un transport civilizat, punctual, dar pentru care, evident, să scoată și niște bani din buzunar. Nu vreau să mă plâng de scoaterea din context sau de și cealaltă parte a presei, expresii uzuale în mediul jurnalistic, dar cam așa s-a întâmplat și cu mine. Eu am afirmat și doar în urma unei întrebări, dacă va putea să ajungă și Bucureștiul la momentul în care să-și permită transportul gratuit, că am în vedere, nu spun nu, nu vreau să spun nu din principiu, dar că prioritar pentru mine este ca RATB-ul să funcționeze pe principii de management din care să rezulte confort pentru cetățeni. Asta am spus și asta afirm în continuare. Din punctul meu de vedere, cele 500 de autobuze care nu au nici aer condiționat sunt și depășite ca uzură. Sunt, așa cum ați văzut, toată vara pur și simplu ocolite de cetățeni pentru că n-ar mai trebui să fie în trafic. Ar trebui să fie înlocuite. Am început deja, documentația a durat foarte mult aici, am să aduc un reproș tuturor celor care au lucrat la această documentație pentru că s-au mișcat extrem de greu, extrem de dificil pentru a putea să achiziționăm 500 de autobuze noi.
Euro 6 și cu trapă pentru persoane cu dizabilități și cu un sistem de monitorizare a tichetelor de călătorie sau chiar și a cardurilor pentru pensionar, ca să știm exact cât avem de decontat cu statul pentru TVA. Pentru că și aceasta a fost o problemă în trecut. Se știa în mari și normal se știe numărul de Da. pensionari din capitală, dar nu toți folosesc transportul în comun, nu se știa niciodată cu exactitate care este suma care ar trebui să fie alocată pentru pensionari și elevi și atunci este normal ca aceștia să aibă toți un card și în momentul când urcă în autobuz Se doar transmită într-un să-l sistem taxeze și practic să fie, integrat. să intre într-un calculator și să se poată face un calcul cât se poate de eficient. Apropo și de costuri. Deci eu, în primul rând, îmi doresc transportul în comun să fie de calitate. Să fie de calitate. Suntem destul de avansați în ceea ce privește banda unică, în special acolo unde se va putea și acolo unde și planul de mobilitate arată că nu încurcăm traficul prin acordarea Apropo de benzii asta, că vă unice întrerup, pentru sistemul de transportul comun. management integrat al domnului Urdăreanu mai funcționează în capitală? Parțial și am avut câteva întâlniri tehnice. Acum, după ce am pregătit toate aceste informații, mă voi întâlni și eu personal cu reprezentanții acestor companii, pentru că proiectul pilot a debutat destul de bine, dar ceea ce se întâmplă acum nu este ceea ce ne dorim. Rezultatele sunt proaste. Da. Sunt proaste și trebuie să luăm măsuri. Încă o dată, după ce vom avea toate autobuzele, inclusiv cele noi în trafic, și cele 500 de autobuze noi. Și după ce se va simți calitatea plus banda unică, putem să luăm în calcul ca un serviciu în plus pentru populație și ca un motiv să renunțe la mașina mică și o discuție privind gratuitatea. Nu, sau poate poate debuta cu un proiect pilot doar pentru anumite, să stimulăm folosirea autobuzului în anumite Anumite linii intervale, și anumite și pe zone. anumite linii, înainte de vârful de dimineață. Și după, și înainte și după vârful de seara, când se întorc bucureștenii de la serviciu sau de la activitățile pe care le-au avut. Deci se poate începe experimental. Prioritatea mea acum este să finalizăm cu succes și transparent licitația pentru achiziționarea autobuzelor și, bineînțeles, în paralel purtăm discuții destul de avansate și în ceea ce privește tramvaiele, pentru că ele sunt și ecologice, reprezintă și o perspectivă, pot să preia o mare parte din călători au deja liniile care sunt corespunzătoare și acordate pentru acest tip de transport și vreau să-l încurajez, pentru că este din ce în ce mai folosit în capitalele europene și transportul cu tramvaiul. Mai ales sunt acum tramvaie moderne, extrem de atractive, extrem de ușor de folosit și cred că este păcat să uităm și de Nu v-am acest mijloc de întrebat, nu v-am transport. întrebat degeaba, pentru că odată ce lansezi ideea cu o gratuitate, poate reprezenta o scuză, o justificare ulterioară pentru lucrurile care nu se întâmplă. Adică dacă nu-ți vine tramvaiul cum trebuie sau n-ai condițiile respective, poți să te scuzi până la urmă vă dau gratis, ce mai vreți. Ceea ce nu cred că își Nu. doresc foarte mulți Aveți bucureșteni. dreptate. Aveți dreptate. Ideea nu este să dai gratis un serviciu prost, Da. ci întâi Să-l să-l îmbunătățești. îmbunătățești și să fie în mod evident o alternativă la mașina mică, atât autobuzul, tramvaiul, cât și bicicleta. Și atunci, din ce în ce mai mulți bucureșteni să fie tentați să-și lase autoturismul personal acasă, că de fapt acesta este interesul. Să încercăm să diminuăm cât se poate aglomerația de la orele de vârf din capitală. Acesta este sensul. Și ulterior se poate face și o analiză în ceea ce privește costurile. Repet, și nu mă plâng de această discuție care a început chiar în primele zile de mandat. A fost o întrebare, am răspuns dacă am în vedere. Nu dau înapoi, dar nu este S-a acum creat o momentul. S-a altă creat o polemică. altă polemică. Nu este acum prioritatea mea. Prioritatea mea este acum un transport de calitate și încercarea de a renunța cât mai multe persoane la autoturismul propriu, văzând că autobuzele sunt de calitate, vin la timp, au și bandă unică și atunci, iată, Da. condiții decente de transport. Un alt subiect fierbinte poate să fie Parcul Herăstrău, cel mai mare parc al capitalei. Sunt două aspecte pe care vreau să le discutăm. Una, problema teraselor și restaurantelor din parc. Există o petiție sau mai multe petiții, înțeleg, făcute de riverani legat de zgomotul
pe timp de vară acolo și inclusiv povestea asta a doua legată de autorizarea sau nu a pontoanelor, a teraselor și a acelor amenajări acolo. Care este stadiul în momentul de față? Ați încercat sau ați început să mergeți și spre zona aceea, să faceți o analiză, să-i luați pe fiecare dintre agenții economici, mă refer, să vedeți în ce statut și în ce situație se află și ce perspectivă există pentru bucureștenii din acea zonă care, repet, au făcut aceste petiții. Începutul meu de mandat a coincis și cu o informație extrem de pozitivă. Ceea ce știam, dar a trebuit recâștigat în instanță, s-a întâmplat. Parcul Herăstrău este în proprietatea municipalității, a Da. primăriei, deci a cetățenilor din capitală și nu a unor societăți private, așa cum ani de zile s-a considerat eronat. Sunt inclusiv înscrisuri și în tabulări la OCPI, deci nu mai există acum niciun dubiu. Instanța ne-a dat dreptate 100% în urma unui proces care a durat destul de mult timp. Și în urma acestei sentințe judecătorești, Primăria Generală a început să realizeze o analiză a tuturor societăților comerciale care desfășoară activități de alimentație publică, în speță terase, restaurante, cluburi și așa mai departe, în Parcul Herăstrău. În perioada următoare sunt convinsă că acest raport va fi finalizat și vom lua decizii. Ideea care este? Toată lumea trebuie să intre în legalitate. Nimeni nu mai poate să desfășoare activități pe baza unui contract de închiriere sau concesiune cu o firmă privată care este un fals proprietar, că de fapt acolo s-au Da. întâmplat niște falsuri. Exact. Și atunci, toți cei care sunt de bună credință și care au închiriat sau concesionat de la falși proprietari trebuie să intre în relație directă cu primăria, adică cu proprietarul, respectând firește și condițiile de mediu, condițiile igienico-sanitare, condițiile de protejare a luciului apei și așa mai departe. Când semnează noul contract, se angajează și la a respecta aceste măsuri, aceste criterii. Și în acest fel se rezolvă și problema, nu ușoară și nu de 2-3 zile, ci de mulți ani, a celor care locuiesc în zonă sau au anumite activități, chiar și diplomatice, în zona parcului Herăstrău și care, într-adevăr, se simt deranjați de muzica poate foarte tare până la 4-5 dimineața. Nimeni nu spune să nu mai fie muzică, dar trebuie controlați decibelii Cred și că vă trebuie să ajută găsim și metode prin perioada, care, pentru că da, prin vara a care trecut, miza e mai mică și aveți timp să negociați destul să până intrăm cu în toții în legalitate. primăvară. Toată lumea trebuie să intre în legalitate. Da. Aceasta este tema. Și în relație directă cu Primăria Capitalei, nu cu un intermediar sau cu un fals proprietar. Știți că tot legat de parcul Herăstrău, știți o chestiune bizară. Eu când am aflat-o, m-a surprins, nu vedeam ca o problemă, dar sunt organizații care vorbesc de un ecosistem acolo și așa este. Sunt animale, sunt păsări în acel parc. Este o grădină, de Exact. fapt. Grădină, parc. Pe mandatul lui Sorin Oprescu s-a împământenit un obicei. Și anume ca la 1 decembrie, nu vă întreb degeaba pentru că vine acest 1 decembrie, se apropie de noi, la 1 decembrie, odată cu parada militară din zona Arcului de Triunf, acolo se aduc tunurile armatei și se trag câteva salve serioase. Culmea, pentru cine nu știe, se trag exact din parcul Herăstrău, mai exact din grădina japoneză. Care e povestea aceasta cu interferența dintre un lucru până la urmă frumos, da? Cazon militaresc și un ecosistem creat acolo și în ce măsură primarul capitalei, nou primar al capitalei, va mai gira acest obicei, repet, introdus, din câte știu eu și cred că nu greșesc, de pe vremea primarului Sorin Oprescu. Înainte nu se făcea. În primul rând vreau să vă spun că am avut o întâlnire cu ambasadorul Japoniei la București și care m-a rugat, iar eu i-am promis, pentru că era și normal să procedez așa, să reamenajăm grădina japoneză, care era un obiectiv de atracție pentru toți bucureștenii, pentru toți turiștii. Și mi-aduc aminte când băiatul meu cel mare era micuț, era în grădiniță, ieri am primit 21 de ani, deci acum Să vă trăiască. 17-18 ani. Era un loc de vis, te simțeai ca în rai, te simțeai ca în Japonia, fiind o grădină japoneză. Iar acum situația E deteriorată, da. este extrem de urâtă, acea zonă s-a deteriorat foarte mult. Domnul ambasador mi-a spus că vor veni specialiști din Japonia
Noi vom sprijini cu tot ceea ce avem la dispoziție prin ALPAB, dar specialiștii japonești să ne spună exact și să ne îndrume ce avem de făcut, ce plante ornamentale trebuie să fie plantate, în ce poziție, aleile trebuie să fie refăcute, igienizate, astfel încât la primăvară să putem să vă invităm pe toți la grădina japoneză. Vă dați seama că răspunsul l-am inclus în acest preambul. Da. Nu pot eu să accept să vină tunurile în grădina japoneză când noi plantăm flori acolo și amenajăm aleile să fie ce a fost odinioară această zonă. Eu cred că în relație cu Ministerul Apărării Naționale și cu organizatorii parade de 1 decembrie, cu siguranță vom găsi o locație potrivită, dar nu într-un parc, și pentru astfel de acțiuni, altfel lăudabile, dar nu în parc. Și apropo de zona respectivă, Arcul de Triumf încă mai are schele, mai sunt lucrări acolo, e o situație destul de bizară. Da, aveți dreptate, ăsta e cuvântul, este o situație bizară. În ceea ce privește Arcul de Triumf, pentru că sunt probleme comune, Arcul de Triumf, Piața Sudului, Iancului Pantelimon, și încă Spitalul Gomoiu. Lucrările pe care le-ați moștenit. Am moștenit aceste lucrări blocate. Blocate. Au fost probleme destul de grave și litigii între consultanți și constructori. Da. Consultanții nu doreau să avizeze constructorilor anumite lucrări care nu erau realizate conform planului inițial. Asta e o explicație. Pe urmă, au fost greșeli din proiectare pentru toate aceste obiective de investiții. Când s-a ajuns în teren, situația era alta decât cea care fusese previzionată din calculator, cum se spune, dintr-un birou. Proiectarea a fost, repet, greșită și s-au încercat anumite adaptări în funcție de etape. Se începea o etapă, se făceau modificările, se termina prima etapă, se trecea la etapa a doua, alte modificări. Asta a generat sume în plus, așa numitele sume, bugete indirecte, pe care Curtea de Conturi nu ne lasă să le achităm. Și iarăși, blocaje. Pentru că constructorii cer acești bani, spun că au făcut acele lucrări, primăria, prin unitățile de proiect și prin directorii care sunt responsabili de aceste obiective de investiții, spuneau, noi nu putem să girăm, pentru că acesta este proiectul și aceasta este suma. Nu putem să plătim indirectele dumneavoastră. Ei veneau și spuneau din nou, păi da, da, a fost nevoie, pentru că proiectarea spunea una, în teren era alta și tot așa. Vreau să vă spun că cea mai mare bătaie de cap, chiar mai mare decât cu Radetul, am avut-o în aceste 3 luni cu proiectele blocate, unele pe fonduri europene, la altele care s-au pierdut finanțările și acum primăria plătește în continuare pentru a se finaliza, pentru că ele nu pot rămâne abandonate doar pentru că s-au depășit cu mult și cu mulți ani termenele inițiale care trebuiau să fie finalizate. Dacă este să mă întrebați pe mine în ceea ce privește Arcul de Triumf, acolo trebuie luată o decizie radicală și până la sfârșitul anului să se poată dea gardurile jos și bucureștenii sau turiștii să poată să viziteze Arcul de Triumf, pentru că există și această posibilitate să se poată urca și să se observe toată zona Bucureștiului, zona de nord a capitalei. Repet, sunt greșeli care s-au produs încă de la semnarea contractului și încă de la proiectare. Pe urmă, conflictele obiective, nu subiective, între consultanți, constructori și UIP-uri. Dar cineva ar trebui să răspundă pentru greșelile astea, nu? Prinde orbul, scoate ochii, știți cum este. Dacă ar fi după mine, aș da o lege în Parlament pe care să o respecte toate primăriile, prin care toate aceste companii care au adus prejudicii bugetului public într-un fel sau altul, fie că este bugetul ministerelor sau bugetul primăriilor, să nu mai aibă niciodată dreptul să participe la licitații. Câtă vreme au încurcat proiectele, au durat ani de zile și au costat mai mult decât se angajaseră. Așa ar fi normal să fie descalificate. Mă veți întreba de principii concurențiale. Sigur că da, concurența trebuie respectată, dar aceste companii care au greșit și acești oameni și acești oameni care au reprezentat instituții ale statului, care au permis prin contracte poate că intenționat realizate prost, care au permis aceste încurcături, nu ar trebui cumva să plătească, sau dacă nu plătesc, măcar să nu se mai repete aceste situații. Din punctul meu de vedere, ar trebui descalificate aceste companii care au pur și simplu nu au terminat la timp anumite lucrări și au cerut mai mulți bani.
Doamna primar, o ultimă Poate dăm o întrebare, idee o ultimă Parlamentului. întrebare în zona aceasta de administrație și după aia o să ne mutăm un pic și în politică, pentru că asta e, sunteți și președinte la PSD București, aveți niște alegeri de dus la bun sfârșit în decembrie anul acesta, dar ultima întrebare legată de administrații. Sorin Oprescu a câștigat două mandate în fața bucureștenilor, promițând o autostradă suspendată, fictivă, și oferindu-le cel mai lung cârnat și cei mai mulți moș Crăciuni. De ce ar crede astăzi bucureștenii că noul primar Gabriela Firea va fi altfel decât genul acesta de politician până la urmă, deși Oprescu n-a fost chiar un politician sa dea, să spunem așa? Eu am lucrat în presa economică, eu am fost, știu, nu sună bine și rectific, să încep o propoziție cu eu, ca și cum m-aș lăuda. Nu vreau să mă laud, vreau doar să aduc Întrebarea vă viza direct, aminte, deci mă se viza direct, permite. dar vreau să reformulez, pentru că nu consider că doar eu am merite. Eu am anumite merite, să spunem, și calități naturale, dar împreună cu o echipă putem să mișcăm aceste lucruri. Am fost manager de presă, am realizat și am îndeplinit bugete, am avut grija salariilor și locurilor de muncă și am această capacitate de a pune la oaltă ca un comunicator, să nu spun eu că sunt bun sau mai puțin bun, ca un om de echilibru, factor de mediere, să pun la oaltă, înțelegând fenomenul economic și administrativ, toate echipele care până acum au lucrat separat. Noastră știți că în Primăria Capitalei sunt oameni care nici nu știau că sunt colegi. Dumneavoastră știți că sunt directori în Primăria Capitalei care s-au cunoscut odată cu venirea mea în Primăria Capitalei, pentru că ei își trimiteau doar mail-uri și adrese oficiale. Nu vreau să critic pe Adevărul nimeni, e că dar în asta acea este clădire cu atât de situația. multe etaje era Sigur, și greu dar numai să mi-este stai la normal. lift, să Eu urci. încurajez dialogul. Eu îi rog să iasă din birou și să meargă să întrebe colegul cum este mai bine să realizeze, să facă ceva pentru a le fi binele cetățenilor din București. Nu să-și trimite adrese, să se acopere cu dosare și pe urmă mai vedem noi dacă se rezolvă sau nu problema. Poate uită doamna primar, poate uită consilierul, nu ne mai întreabă, trecem la alt subiect. Încurajez acest dialog. Nu vreau să rămân sub nicio formă în amintirea bucureștenilor, nici cu proiecte fantasmagorice și nici cu proiecte care țin mai degrabă de zona de divertisment. Vreau să rămân în amintirea bucureștenilor cu faptul că în capitală este curățenie și din acest punct de vedere nu sunt deloc mulțumită și am întâlniri dese cu primarii de sectoare pentru că serviciul de salubritate este la Aie. sectoare și ne întâlnim foarte des și cu toții suntem îngrijorați că în zone întregi din capitală nu este curățenie și firmele nu-și fac datoria și ei vor să ia măsuri în perioada următoare. Suntem o echipă unită, bucureștenii ne-au dat votul lor, suntem din aceeași familie politică, chiar din același partid și lucrăm în această perioadă pentru ca în București să fie curățenie peste tot. Nu doar în sectorul 3 sau nu doar în altă zonă, să fie peste tot la fel, din centru până la periferie să fie la fel de curat. Lupt acum pentru ca anul viitor să nu mai avem probleme cu țânțarii și cu șobolanii, așa cum s-a întâmplat anul acesta, Da. pentru că am avut un contract expirat, iar licitația a pornit aproape în vară, când deja era nevoie de substanță pentru omorâ țânțarii, nu atunci să organizez licitații care au fost și contestate și care au rămas blocate. Pe urmă, traficul. Problema noastră cea mai gravă de Da. dimineață și de seara. Să încercăm și să și reușim să aducem aceste 500 de autobuze noi, să realizăm pistele de bicicliști și să-i convingem pe bucureșteni să-și lase măcar o zi, două pe săptămână mașina mică acasă, semafoarele să fie cu adevărat inteligente, nu doar așa zis inteligente și niște oameni Da. aleși a acestei sorți să încaseze bani, iar noi să suferim. Curățenie, ordine și disciplină, asta îmi doresc. Mai multe grădinițe și, de asemenea, în școli, să-i putem să-i ajutăm pe toți directorii să-și facă renovările necesare. E adevărat, și școlile sunt tot la sectoare, dar eu îi ajut cu tot ceea ce pot. Vreau să vă spun că sunt un om care iubește cultura, am crescut într-un mediu cultural. Nu e o laudă, dar știți și dumneavoastră, sunt și membru al Uniunii Scriitorilor, nu pot fi bănuită că sunt insensibilă la glasul oamenilor de cultură. Dimpotrivă, la inițiativa mea s-au deblocat 100 de posturi de actori în această perioadă pentru teatrele din capitală. De asemenea, am înființat un teatru al dramaturgilor români contemporani care va începe în perioada următoare să funcționeze
și să pună în scenă piese ale dramaturgilor români contemporani. Am venit cu inițiativa și Consiliul General a aprobat înființarea unui teatru temporar pentru ca toate trupele care acum joacă în clădiri cu bulină să se poată reloca pe perioada consolidării, dar, și aici voiam să ajung, nu mai sunt de acord cu modul în care fostele Consilii Generale au administrat prin instituțiile culturale bugete, bani care s-au dus pe evenimente care nu au avut niciun efect sau un efect minim pentru bucureșteni, milioane de euro care s-au dus în niște așa zise acțiuni culturale care de fapt nu au avut impact. Bugetul și care sunt foarte greu de cuantificat. Și care sunt greu de cuantificat. Bugetul pentru cultură va fi unul mare, va fi semnificativ, vom ajuta toate teatrele, vom ajuta de asemenea muzeele din capitală, vom investi de asemenea în reabilitarea clădirilor de patrimoniu, dar vom avea mult mai mare grijă de modul cum instituțiile de cultură gestionează sumele. V-am dat un exemplu înaintea interviului și vreau să-l repet și pentru cititorii dumneavoastră. Nu sunt de acord cu faptul că s-a alocat de către fostul Consiliu și s-au cheltuit acum, în această perioadă, echivalentul în lei a 1 milion de euro pentru o acțiune de 2 ore lasere pe clădirea Parlamentului. Nu sunt de acord nici de asemenea cu bugetele foarte mari care s-au folosit pentru alte activități și alte acțiuni culturale. Ele puteau fi făcute aceleași acțiuni. Deci, încă o dată, 1 milion, am înțeles bine, să precizăm asta. 1 milion de euro pentru 2 ore proiecții laser pe Casa Poporului. Este o sumă enormă. Puteam să facem 3 grădinițe și acest eveniment. Vreau pare halucinant. Unii s-au dus la pușcărie pentru o scenă de 70.000 de euro. Aici e cu milioane. Și aici e 1 milion. Deci aici e cu milioane, se aruncă cu milioane în stânga și în dreapta. Mi se transmit și amenințări că dacă cumva am mai mare grijă de bugetele de la Arcup și Creart, vor sări pe mine ONG-urile, pentru că și Arcup și Creart au sprijinit ONG-urile din capitală și că dacă eu îndrăznesc cumva să spun ceva de aceste două instituții, vor sări pe Facebook ONG-urile. Eu le voi spune acestor reprezentanți ai ONG-urilor realitatea și le voi invita să le arăt bugetele și să spună ei în continuare pe Facebook dacă sunt de acord ca un eveniment, să spunem, de 200.000 de euro să-l facem cu 1 milion de euro sau un eveniment care se poate face cu 100.000 de euro să dăm tot 1 milion de euro. Și sunt convinsă că vor înțelege că ei sunt onești, dar sunt manipulați. Știți ce vreau să vă întreb? Ați spus foarte multe proiecte, le-ați enumerat. O parte din ele se pot face numai sau și cu sprijin politic, cu sprijin guvernamental. Nu poate face doar primăria totul. Așa că o să vă propun să ne mutăm un pic și spre zona politică. Da, dar doar lăsați-mă să mai spun o frază. Nu fug de tema politică, dar chiar vreau să mai spun. E mai scurtă, dar trebuie să fie și astăzi președintele București al PSD-ului. Și vicepreședinte național și nu mi-e rușine cu acest lucru. Proiecte pe care mi-aș dori să le realizez împreună cu Guvernul României, da. Și dați-mi voie să am convingerea că doar un guvern PSD-ALDE va sprijini capitala pentru aceste obiective. Centura capitalei este într-o situație jalnică. Este la Ministerul Transporturilor. Spuneți-mi și mie dacă ați auzit în ultima perioadă sau în decembrie anul trecut sau tot anul, care sunt evoluțiile pentru finalizarea centurii capitalei. Dacă guvernul nu e în stare să o facă, să o dea la primărie. Să o dea la primărie și o terminăm. Dar eu sunt convinsă că dacă din decembrie, prin votul românilor, și cel puțin în logica politică așa ar trebui să fie un guvern PSD-ALDE, această centură a capitalei se va finaliza. 2. Metroul către drumul Traberei. Vă aduceți aminte să mai fi fost o construcție în toată Europa aceasta care să dureze atât de mult timp? Oamenii din zona sunt disperați. Doamna firea! Metroul drumul Taberei și le spun, eu fac tot ceea ce pot. Asta după ce același cartier a fost blocat ani de zile cu podul Basarab. Exact. Este la minister această lucrare. Ce putem să facem? Cum putem să mai impulsionăm guvernul tehnocrat să urgenteze lucrările la metrou? Nu se poate. Sunt obiective strategice ale capitalei care au foarte mari rămâneri în urmă. Spitalul regional. Am fost tăiați de pe listă.
Bucureștiul a fost tăiat de pe listă și au rămas doar 3 spitale regionale care să se construiască cu sprijinul Uniunii Europene, care va da pentru fiecare din cele 3 spitale câte 50.000 de euro. Noi am fost tăiați. Eu nu renunț la obiectiv. Eu sunt acum în situația de a identifica o suprafață de teren. Am rugat-o și pe doamna comisar european Corina Crețu și pe domnul vicepremier Dâncu să reanalizăm situația, să contribuie și Primăria Capitalei cu teren și cu o sumă de bani. De asemenea, guvernul ar putea să aloce, dar nu mai am nicio nădejde în actualul guvern. Din decembrie, guvernul PSD-ALDE să aloce, de asemenea, prin Ministerul Sănătății, o sumă din buget și, de asemenea, ori pe planul Juncker, ori Comisia Europeană să ne ajute cu diferența de sumă. Sunt obiective foarte importante pe care vreau să le las în urma mea, nu doar, așa cum spuneați, cârnațul lung și pizza mare și așa mai departe. Și încă un obiectiv pe care l-am anunțat și nu renunț, știți că femeile sunt foarte ambițioase, că aveți și noastre colegi aici și chiar dacă este un proiect care stârnește și controverse, este un proiect util pentru București, pentru România. Bucureștiul port la Dunăre este un obiectiv de investiții început înainte de 89, avem mari șanse să-l finalizăm. Am realizat o nouă analiză a acestui proiect, ar fi vorba despre 1,5-1,7 miliarde de euro. Putem să găsim sursa de finanțare. Vă dați seama ce efecte economice, ce efecte comerciale ar decurge din finalizarea acestui obiectiv de investiții Bucureștiul port la Dunăre, pentru că am auzit cârcotașii care spuneau ce nu trebuie nouă Bucureștiul port la Dunăre, că este mai ieftin transportul rutier. Nu este adevărat. S-a demonstrat și toate marile capitale care au această posibilitate se folosesc de transportul maritim, de transportul naval, de transportul fluvial. Numai noi am considerat că rămânem două pe calea ferată sau doar pe turism. Acum, deci, avem cu argumente. Noi nu suntem în Schengen pentru că am vrut Constanța port european, așa că da, să avem grijă și ce ne dorim și în ce măsură Europa e dispusă să Europa sprijine anumite dispusă. Proiecte. Am prezentat acest proiect la Bruxelles în fața doamnei comisar european pentru dezvoltare, care a fost încântată de acest obiectiv, de acest subiect și în perioada următoare voi mai avea o vizită special tot pentru acest proiect. De asemenea, am discutat și cu și în pregătirea vizitei de la Viena vom aborda și acest obiectiv de investiții, pentru că este o strategie a Dunării și Bucureștiul este luat în considerare în cadrul marii strategii a Dunării. Nu cred că este normal ca un primar general să se lege doar de să-și lege numele doar de administrarea curentă. Este normal să fie curățenie, să se facă dezăpezire la iarnă, să fie apă potabilă, să fie un mediu curat, un transport civilizat, dar Bucureștiul are nevoie, ca orice capitală europeană, de dezvoltare de aceste proiecte. Să terminăm metroul, să facem spital regional, să se finalizeze centura capitalei și, repet, vreau să-mi leg numele de acest proiect atât de important, Bucureștiul port la Dunăre. Ce facem cu suntem guvernul tineri, PSD putem să mai muncim, suntem buni de muncă. Doamna primar, ce facem cu guvernul PSD-ALDE? Pentru că nu pot să nu vă lansez provocarea să comentăm această declarație. Este un guvern cu opțiuni limitate prin vocea președintelui Klaus Iohannis de ieri, care ne-a explicat că nu va numi niciodată un prim-ministru cercetat sau condamnat penal. În primul rând, constat că președintele țării iese puțin din Constituție și face referiri politice. A devenit jucător, ar spune unii. Da, putem să spunem și așa. Face referiri care vizează partidele politice. Eu știu că președintele trebuie să fie un factor de echilibru, un factor de stabilitate și să nu încline balanța către o formațiune politică sau alta. Și din declarațiile recente observ că a abandonat ceea ce a promis și în campania electorală și motivul pentru care a fost și ales, și anume că s-a prezentat ca un factor de echilibru, ca un factor de stabilitate, de lipsă de intervenție în mesajele politice. A abandonat complet aceste obiective din campania electorală. Numărul 2. Nu are de unde să știe președintele care va fi votul românilor. Votul românilor trebuie să fie respectat și de către președintele țării și de către alte instituții și de către noi toți. Deci, deocamdată, să vedem care este votul românilor și
dacă cercetările sociologice sunt reale și întotdeauna au fost reale, iar în campania de la locale s-a observat că toate sondajele puse la dispoziție de PSD au fost corecte, pentru că tot ceea ce am prezentat noi în campanie s-a confirmat 100% în alegerile propriu-zise. În ceea ce mă privește, știți foarte bine că scorul era de 38% și am obținut 43%. Și care o să fie votul românilor la București la 11 decembrie, doamna Firea? Ce previzionați? Să închei răspunsul la întrebarea anterioară. Noi ne-am dorit și chiar am crezut pe cuvânt un mediu politic fără intervenții și care să se desfășoare potrivit tuturor principiilor democratice. Nu se știe încă rezultatul alegerilor și atunci nu este corect să faci supoziții. Și trebuie, așa cum spuneam, respectat votul și sensul românilor. Dacă se induce deja de pe acum ideea că nu contează ce votează românii, că va fi făcut un guvern după chipul și asemănarea cuiva, nu mai înseamnă democrație. Asta nu mai înseamnă democrație. Pe urmă, sunt absolut convinsă că toate partidele vor gândi în sensul respectării principiilor și de integritate, și de moralitate, și de profesionalism, când vor face propuneri pentru postul de premier la președinte. Sunt absolut convinsă că se vor face aceste analize și nimeni nu trebuie să anticipeze și nimeni nu trebuie să creeze o problemă, pentru că acea problemă este falsă, câtă vreme nu știi care sunt propunerile cu care vor veni partidele pentru postul de președinte. În București, având în vedere faptul că eu am obținut 43%, iar Partidul Social Democrat 38% în Consiliul General, făcând o medie, cred că PSD va obține minim 40% ca scor și asta eu le mulțumesc foarte mult pentru încrederea pe care mi-au acordat-o. Eu mă străduiesc în fiecare zi să nu-i dezamăgesc. Îmi pare foarte rău că, din păcate, în Consiliul General sunt și oameni care au abandonat lupta și bătălia pentru capitală, pentru că s-au lansat acum în competiția pentru Parlament și nu mai fac nimic bun pentru bucureșteni. Mă refer la Nicușor Dan și la alte persoane care au luat votul bucureștenilor pentru a munci în folosul bucureștenilor, au devenit consilier general și acum au abandonat total această activitate, s-au transformat într-un partid de gică contra, ori tot ceea ce propun eu pozitiv pentru cetățeni spun că nu este bun, dar nici nu vin cu soluție, nici nu vin cu o contraofertă, să spună ce propune primarul nu este bun. Dar noi vedem lucrurile așa, că atunci cetățeanul să aleagă. Uite ce spune doamna Firea, uite ce spune domnul Dan. La mine sunt proiectele și realizările și în partea cealaltă doar critica. Eu cred că s-au lămurit toți bucureștenii ce fel de partid este acest USB, care se vrea acum USR, să salveze România. Dacă nu sunt în stare să salveze Bucureștiul, cu atât mai puțin vor salva România. Din punctul meu de vedere, nici nu vor intra în Parlament, cu toate sondajele pe care le aruncă pe piață în ultima perioadă. Că nu au cum românii să voteze un partid de gică contra, care nu construiește nimic. Dumneavoastră știți că în 3 luni de zile niciun consilier general de la USB nu a adus niciun proiect? Un proiect, să spună. Bucureșteni, ăsta e proiectul votat în Consiliul General. Și ei vor spune, n-au majoritate. Să vină cu proiectul. Noi votăm și proiectele celor din opoziție. Au fost situații în care am votat proiecte din opoziție pe care le-am considerat bune. 40% sună bine pentru PSD într-un oraș în care electoratul a fost mai de dreapta, sau cel puțin așa arătau ultimele rezultate. Cred că bucureștenii au început să voteze oameni. Credeți că nu stânga sau dreapta. Acțiunile sau demersurile pe care le faceți dumneavoastră în calitate de primar general din momentul ăsta sau din momentul în care ați câștigat mandatul până în 11 decembrie pot influența radical, negativ sau pozitiv rezultatul alegerilor de la parlamentare? Adică mai pe românește bucureștenii sunt cu ochii pe dumneavoastră și vor vota în consecință? Să influențeze chiar radical nu aș merge chiar până într-acolo, dar o influență există. Cu siguranță există, pentru că activitatea mea este urmărită, normal, de bucureșteni și unii sunt foarte mulțumiți, alții sunt doar mulțumiți, alții, normal, au și nemulțumiri că nu există unanimitate și mă străduiesc să rezolv și acele probleme restante și cred că toată lumea a înțeles că nu poți să recuperezi în 2-3 luni de zile ce nu s-a făcut ani de zile. Și chiar am observat că sunt din ce în ce mai mulți cetățeni care înțeleg acest lucru și observă eforturile pe care le fac
pentru a recupera toate pierderile. Cred că va fi o influență, mi-aș dori, sper, și mulțumesc anticipat să fie o influență pozitivă, pentru că tot ceea ce am propus până acum a fost doar în beneficiul bucureștenilor și rezultatele, roadele, se vor vedea cât mai curând posibil. Doamna primar, va conta și lista, va conta și lista, siguranță. Cu siguranță un element important și îl va reprezenta lista de parlamentar, o listă pe care, așa cum v-a declarat și președintele PSD, domnul Liviu Dragnea, va cuprinde și tineri și oameni noi în politică și oameni care au experiență și au mai activat în politică și doamne, deci va fi un mix foarte interesant și atractiv de asemenea, iar cei care vor merge la vot să se uite și pe listă, normal să vadă pe cine votează. Interesant strategia. Ultima parte a interviului nostru, o parte fulger, 5 întrebări, 5 răspunsuri. Încercăm să ne încadrăm în cele 5 minute, așa cum v-am explicat la începutul interviului nostru. Prima întrebare. Din momentul în care ați câștigat mandatul la Primăria Capitalei și până în prezent, ați avut vreun moment în care ați regretat vreo secundă gestul de a candida la Primăria Capitalei? Nu am regretat, dar mi-am dat seama că este mai greu decât am crezut și acele momente au fost cele în care primeam amenințări, primeam elemente care voiau să mă intimideze, să mă facă să renunț la lupta mea atunci când am început să vorbesc despre creionarea bugetului pentru anul trecut și anumite companii care au căpușat ani de zile capitala se simțeau în pericol și sunt în continuare în această stare. Pentru mama doi copii mici nu este un sentiment prea plăcut să fii permanent în vizor și să știi că ești șicanat și nu doar în trafic. O să vă... așa. Victor Ponta, candidat cel puțin până în momentul de față la nivel declarativ pe listele PSD-ului, apare într-un afiș electoral al altui partid. Cât de moral este acest gest sau cât de involuntar din punctul dumneavoastră de vedere vi se pare această prezență? Am participat la Comitetul Executiv de la Tulcea, a participat acolo și Victor Ponta, relația a fost foarte bună, colegială, nici nu a fost nevoie de vot dacă va candida sau nu, pentru că a fost un consens, un larg consens și președintele PSD, domnul Dragnea, chiar a și spus că la întrebarea de ce n-ați votat sau dacă ați votat care credeți că ar fi fost scorul, nu a fost nevoie să mai ridicăm și mâna să mai și votăm, pentru că discuția a fost una foarte bună, foarte pozitivă. Chiar glumeau colegii și au spus că singura condiție pe care a pus-o Victor Ponta a fost aceea să nu se facă alianță cu PNL, iar domnul Dragnea i-a spus, păi asta în primul rând eu am declarat și susțin că nu vom face alianță de guvernare cu PNL, pentru că este un partid care susține guvernul tehnocrat, care are miniștri extrem de incompetenți și care pur și simplu nu au făcut nimic într-un an de zile sau au făcut chiar și rău. Și atunci este normal să nu te aliezi cu un astfel de partid. Deci este colegul nostru în continuare. Acum dumnealui cred că este mai bine să răspundă în legătură cu acel afiș al PRU, dacă a apărut cu voie sau fără voie, dacă i s-a luat pur și simplu imaginea și nu i s-a cerut acceptul. Pe mulți i-a băgat în ceață. Consilier străin sau consultanță românească pentru campania electorală de la parlamentare? Vorbiți eventual în numele PSD București, dacă nu vreți să o faceți... Sunt, așa cum știți, președinte PSD București și Ilfov și lucrăm cu resurse interne pentru București și Ilfov, proprii noștri colegi, consultanți, consilieri care ne-au mai ajutat și în celelalte campanii și, în primul rând, cea mai bună campanie este aceea de a discuta direct cu cetățenii. Eu așa am făcut la locale, nu am avut cine știe ce case de consultanță și am câștigat mergând foarte mult pe stradă și discutând cu oamenii. E cea mai bună campanie. Am înțeles. Și ieftină. Există contestatare dumneavoastră care lansează în piață zvonul că Primăria Capitalei este în curs de populare, să-i spunem așa, cu resursă umană venită de la Primăria Voluntari. Cum răspundeți acestor tip de zvonuri sau poate realități? Eu am venit la primărie cu 10 consilieri pentru a conduce o instituție cu 860 de angajați, asta dacă este să mă refer doar la angajații din primărie, și mii de angajați în instituțiile din subordine. Unii din acei colegi au lucrat la un moment dat și la primăria din voluntari. Nu vă supărați. Credeți că dumneavoastră, dacă ați fi în locul meu, ați avea mai mare încredere într-un fost coleg al soțului sau într-un
angajat care a fost adus în primărie de un fost primar și cine știe ce fapte dubioase a făcut la această instituție. Este normal și toată lumea înțelege că trebuie să lucrezi cu oameni profesioniști și de încredere. Și faptul că 2-3 persoane au lucrat și în primăria din voluntari și au căpătat acea experiență și pot acum să mă ajute, nu este nici ilegal și nici imoral. Și în fine, ultima întrebare. Între PSD și PMB, care mai este timpul pe care Gabriela Firea mai poate acorda familiei? Dimineața, noaptea și puțin în weekend. Într-adevăr, asta este marea mea durere și apăsare. Activitatea este foarte intensă. Când ajung acasă, nu s-au terminat problemele. Continui cu telefoane, cu răspunsuri, cu mail-uri și familia mă reproșează de fiecare dată. Într-adevăr, este o mare responsabilitate și, din nefericire, suferă familia. Ea este cea care are cel mai mult de pierdut, iar eu sunt și rac, nu știu dacă știați, se spune că racul este mama zodiacului, sunt un om foarte atașat deci de familie și sufăr foarte mult. Contrar a ceea ce se spune, nu dați înapoi. Nu dau înapoi pentru că am ascendent în leu și atunci acesta mă motivează să merg întotdeauna înainte, dar cu sensibilitate și cu foarte mare prețuire și prietenie pentru oameni. Îmi place să cunosc oameni noi, îmi place să-i descoper și, așa cum spuneam, inclusiv cei pe care i-am găsit la primărie sau în instituțiile din subordine, îmi face plăcere când descoper oameni de calitate și vreau să lucrez cu ei în continuare și, bineînțeles, că răspund destul de negativ când văd oameni care mă păcălesc sau vor să mă păcălească și le iese odată, dar a doua oară nu le mai iese pentru că sunt vigilentă. Doamna primar, ne-am încadrat în cele 5 minute. Vă mulțumesc pentru prezența la interviul nostru și vă mai așteptăm cu drag de câte ori administrația vă permite și timpul. Până la urmă, suntem alături de dumneavoastră. Mulțumesc și eu foarte mult pentru invitație și voi răspunde de asemenea solicitării de a acorda un interviu pentru cititorii dumneavoastră.